Aceasta este mașina de tuns iarbă pe care o căutați. Am testat-o astăzi pe suprafața asta de aproape 800 de metri pătrați și vreau să vă dau feedback-ul meu. EGO-Power Plus, modelul LM 1910E de la Electric, SP de la Self-Propelled, adică o mașină de tuns iarbă cu autopropulsie. Înainte să intrăm în detalii tehnice, așa este forma în care o putem stoca într-un loc îngust, să nu ocupe foarte mult loc. Hai să vedem detalii despre mașina asta de tuns iarbă, pentru că am foarte multe lucruri să vă spun despre ea. În primul rând, haideți să vorbim despre acumulatorii cu tehnologie Arc Lithium de 56 de volți de la EGO-Power Plus. În mașina de tuns iarbă LM 1910 ESP putem folosi acumulatori cu un amperaj între 4 și 12 amperi. O să găsiți și amperaje mai mici și probabil și amperaje mai mari. Dar acumulatorii aceștia de 56 de volți dezvoltă o capacitate cu 40% mai mare decât cei de 40 de volți. Deci potrivesc și de 4 amperi și de 12 amperi. Locul unde se introduce acumulatorul este potrivit pentru oricare din acestea două. Chiar dacă e în forma asta de stocare, o putem prinde de mâner și să o plimbăm într-un loc în care vrem să o desfacem sau să o stocăm. După cum am zis, suntem autopropulsați și lama are 47 de centimetri. Un motor fără perii. Aici avem reglajul înălțimii de la 20 până la 80 de milimetri în 7 trepte. De aici desfacem mânerul și îl ducem în poziția de lucru. Aici vine pus acumulatorul. Ca să o pornim, avem nevoie de un acumulator. În cazul de față avem un acumulator de 4 amperi. După cum puteți vedea, încape perfect în locașul acesta, sau una de 10 amperi. În funcție de înălțimea fiecăruia, putem alege din 3 nivele de înălțime a mânerului. Acum suntem pe poziția cea mai înaltă, mediu sau minim, iar dacă din greșeală o scăpăm, pe partea asta avem un opritor ca să nu se ducă mânerul până jos de tot. Pentru mine personal, cea mai mică înălțime e cea mai potrivită. Ca-s micuț. Avem și sisteme de siguranță în momentul în care vrem să dăm drumul lamei, nu o să putem pentru că trebuie să deschidem clapetele, să extindem mânerul și doar acum putem să dăm drumul la lamă. Dar și aici mai avem încă un sistem de siguranță pe care vi-l explic imediat. Panoul de control este foarte ușor de folosit și avem următoarele butoane. În primul rând avem în partea stângă butonul pentru faruri, în cazul în care ne prinde seara să putem să vedem ceva. În partea dreaptă avem viteza lamei de tăiere și avem modul Eco, viteza 1 și viteza 2. Pentru a da drumul, pentru a porni lama efectiv, apăsăm pe butonul Start-Stop, după care ridicăm de levier. Dacă vrem să dăm drumul propulsiei, trebuie să pornim în primul rând de rotița aceasta. Acum este oprită, iar acum este pe nivelul 1, avem 10 niveluri. În momentul în care am pornit și apăsăm pe unul din aceste două butoane, dacă nu suntem atenți, o putem pierde. Sacul colector are 55 de litri, pe partea de sus are un material plastic rezistent, pe partea de jos la fel. Aici avem un avertizor în momentul în care se umple sacul, iar pe partea de mijloc avem un material mai moale pentru a-l putea plia și a-l putea stoca într-un loc îngust. Se atașează foarte rapid pe mașină, iar mașina se poate folosi atât cu sac cât și fără sac. Deși pare foarte firavă, mașina asta este dintr-un material foarte rezistent și robust, polipropilenă. Aici avem farurile LED, EGO-Power Plus, autopropulsie 47 de centimetri, reglaj pe înălțime de la 20 la 80 de milimetri, care se poate face cu o singură mână, acumulator recomandat de la 4 amperi la 12 amperi, tehnologia Arc Lithium de 56 de volți,
Asta înseamnă că spre deosebire de cele de 40 de volți avem o capacitate mărită cu 40%. Mânerul de control se poate ajusta pe 3 nivele. Panoul de control este foarte ușor de folosit. Eu am folosit în prima parte acumulatorul de 4 amperi. Cartea specifică 625 de metri pătrați ca suprafață pe care o putem face cu acumulatorul de 4 amperi. Eu am făcut undeva la 500 de metri pătrați pentru că am folosit lama la viteză maximă și propulsie la viteză maximă. Am vrut să văd dacă termin mai repede cu ea și într-adevăr, față de mașina de tuns iarbă cu benzină, cu asta am terminat mult mai repede. Este foarte ușor manevrabilă, este foarte ușoară și are niște sisteme de siguranță care mie personal îmi plac. Dacă vreți să știți mai multe detalii, o să găsiți un link în descrierea acestui video, un număr de telefon și mai multe produse de la Ego Power Plus. Acumulatorii pe care dumneavoastră îi vedeți aici se pot folosi cu peste 100 de unelte de la Ego. Vă salut și vă doresc o zi minunată!